Gorjenii se bucură de faptul că numărul contractelor cu salariul minim este în scădere, dar sunt și îngrijorați că odată cu mărirea salariilor vor veni și scumpirii. Oamenii spun că momentan salariul minim pe economie este unul mult prea mic pentru a întreține o familie sau pentru a trăi decent de unul singur. Bine îl văd dacă se măresc. Deci îl vedeți ca pe un lucru bun. Păi normal că banii sunt puțini. Minim. Ce să facem? Asta... În comparație cu când plătim acum facturile? De la cer la pământ. Ce sunt? Facturi mari, bani puțini. Credeți că se vor mări și facturile odată cu aceste măriri de salariu? Păi, probabil că se măresc. Îi tot pun în continuare, deci nu... Asta dar este. Totuși vedeți un lucru bun. Este, normal că e bun. Da. Credeți că vor mări și facturile odată cu aceste... Da, normal. Sigur că da. Deci credeți că se vor mări și cheltuielile? Da, sigur că da. Pun într-o parte și... Totuși e un lucru bun. Da. Asta e, ne încadrăm cu ele. Ar fi bine, dacă ar fi așa. Că și eu am minimum. Eu am 22 de milioane pe lună, că și eu lucrez. Deci bani în mână care iau. Nu iau bunul, nu iau nici. Lucrez în carieră, pină moale. Agent de securitate lucrez. Vă ajung banii? Să-mi ajungă, domnule, dacă eu am 5 copii. Am 2 în Târgu Jiu la școală. Deci vedeți un lucru bun, mărirea aceasta. Da. Dacă mă l-am mărit, dar numai să nu mintă. Credeți că vor crește și facturile și prețurile? Dacă sigur. Mări... Da, sigur asta, eu așa cred. Deci sunteți sigur că da, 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 da. Păi dacă crește salariul, crește și creșește. Această scădere este una vizibilă, spun specialiștii, iar de anul trecut până acum numărul contractelor cu salariul minim pe economie a scăzut cu circa 330.000 la număr.